Salutare internet și bine v-am regăsit! De la boxe portabile mergem mai departe către periferice. Astăzi ne vom orienta către tastaturi de gaming, pentru că sunt iluminate cu LED și au anumite particularități specifice celor care se joacă. Am două tastaturi, să le spunem entry level, sau două tastaturi de la firme mai puțin cunoscute și o tastatură premium de la Asus. Iar pentru că Asus au fost niște băieți de treabă, ne-au trimis și un mouse și un mousepad Ne-au trimis un mouse și un mousepad pentru a complementa acest setup de gaming, sau mai bine spus pentru a ne arăta cât de bine arată un setup Asus ROG. Pentru început vom vorbi despre tastaturi, vom începe cu cea mai ieftină de aici, care este o tastatură Scorpion KG954G. Această tastatură este de la Marvo, este un producător care printre altele face și tastaturi, dar face și alte periferice. Așadar, hai să deschidem cutia, să vedem ce găsim înăuntru și fiecare tastatură va fi, să spunem, judecată după construcție, după construcția deck-ului, după calitatea keycap-urilor și, bineînțeles, după calitatea de apăsare a switch-urilor. Trebuie să menționez faptul că aceasta nu are Cherry MX Red, Cherry MX fiind printre cele mai populare modele de switch-uri. În schimb, ei promit că ar avea exact aceeași senzație tactilă. Iar în cazul în care nu știi despre ce vorbesc, poți pune pauză la videoclip și să dai un search pe Google ca să vezi ce înseamnă un switch mecanic pentru o tastatură și diferența dintre ele, pentru că sunt împărțite pe mai multe culori: alb, roșu, albastru, maro, verde și așa mai departe. Dar, după cum am spus, toate pe care le avem astăzi sunt roșii. Așadar, toate ar trebui să aibă teoretic aceeași senzație tactilă. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Hai să începem cu Marvo. Este o tastatură mecanică, este o tastatură de gaming cu tastele iluminate în totalitate. Avem 104 taste, switch-uri mecanice roșii, dar nu sunt Cherry MX pe acestea. Rezistă undeva la mai mult de 50 de milioane de apăsări, interfață USB 2.0 și cablu de 1,6 metri. Aici avem două unelte și câteva switch-uri de rezervă. Ia să le dăm jos. Acestea sunt switch-urile despre care vorbeam. Switch-uri foarte simple, sunt 4 la număr, în cazul în care WASD devine inutilizabil. Iar aici sunt două unelte, una pentru scos tastele și cealaltă pentru scos switch-ul. Cablul este foarte calitativ și ar trebui să reziste mai multor abuzuri. Din experiența mea, nu cu tastaturi de gaming, în momentul în care stau la birou, mai trag tastatura și mereu cablul se freacă de marginea din spate a lemnului. Mergem mai departe către tastatura în sine. Aceste keycap-uri sunt făcute din plastic, deci nu avem aluminiu, și în cazul în care sunteți curioși să vedeți, cam așa este poziționat pe deck acest switch. În cazul în care te întrebi cum se simte, e bine, se apasă o idee mai greu decât o tastatură cu membrană sau o tastatură de laptop obișnuită și ai o senzație foarte plăcută atunci când apeși și revine la poziția inițială. Este destul de gălăgioasă și în cazul în care vrei să o auzi, sună cam așa. Din punctul meu de vedere, este o tastatură construită destul de bine. În schimb, nu îmi place că partea din spate este făcută în totalitate din plastic. Mi-aș fi dorit să am metal și bucata aceasta să fie din plastic și vă voi spune imediat de ce ar trebui. Pentru că este iluminată și baza, iar aici avem un joc de lumini circular. În momentul acesta am stins luminile ca voi să puteți vedea mai bine iluminarea acestei tastaturi. Momentan este un efect de rainbow circling around, mai bine spus, adică îmi schimbă culorile în mod circular de la stânga la dreapta, nu liniar de la stânga la dreapta sau de la dreapta la stânga, cum am mai văzut pe alte tastaturi. În ceea ce privește efectul de iluminare, se schimbă cu tasta FN și Del and page up, page down și săgețelele. De ce? Pentru că poți combina culori, poți combina intensități și așa mai departe.
Asta îmi place mie foarte mult, îmi place să-i spun modul epilepsie, pentru că poți regla inclusiv rapiditatea cu care se schimbă culorile și, sincer să fiu, este destul de ciudat, aș putea spune, acest mod, dar este foarte interesant în momentul în care pleci de la calculator și lași tastatura pornită și stinge ecranul. Îi dă un efect de iluminare destul de interesant pe birou. Acum, hai să vorbim și despre iluminarea din jur împrejurul tastaturii. Cam aceasta este baza, iar spatele, după cum se poate observa direct prin plastic, se poate observa unde sunt poziționate LED-urile individuale de jur împrejurul ramei. Este un efect interesant, însă personal consider că acest plastic alb îi dă un pic efect de echipament ieftin sau un efect nu atât de calitativ, să-i spunem, chiar dacă ea este foarte solidă din punct de vedere al construcției, dacă îi fac așa, flexează foarte greu și probabil va suporta destul de multe abuzuri în cazul în care te enervezi și vrei să dai cu pumnii în ea. Dar din nou nu consider și nu sunt fan al abuzului tehnologic. Hai să vorbim și despre aceste două piciorușe. Din punctul meu de vedere sunt aproximativ degeaba. De ce? Pentru că acum sunt ridicate, acum sunt lăsate. Unghiul nu este foarte mare, însă pentru unii e posibil să fie suficient. Se tastează foarte confortabil, tastele sunt spațiate foarte bine și nu-ți dă absolut deloc senzația aceea de tastatură ieftină, cum ar fi cea cu membrană. Tastaturile pe la 20, 30, 40 de lei, deși am văzut tastaturi foarte scumpe și cu membrană. Un singur lucru am de menționat: în momentul în care tastezi foarte repede, se aude sunetul arcurilor care împing tasta la loc. Sincer, nu-mi place acel sunet pentru că nu lasă doar switch-ul să facă zgomot, este și vibrația care se întinde prin această bază. De asta spuneam că ar fi fost interesant să avem un plastic mai solid sau tot aluminiu pe spate și să fie lăsată doar banda de jur împrejur. Trecând peste acest lucru, îmi place foarte mult această tastatură, îmi plac efectele de iluminare. Pentru cei care sunt pasionați de acest lucru, sincer să fiu, este un moft pentru mine. Nu are absolut nicio funcționalitate din punctul meu de vedere, în afară de noapte, atunci când ai nevoie să tastezi noaptea și vrei să vezi tastele. Hai să vorbim puțin și despre softul acestei tastaturi, pe care îl puteți descărca de pe site-ul producătorilor, pentru că nu vine cu un CD. Bine că nu mai vin CD-uri în pachet. Programelul de utilizare pentru tastatura Marvo se poate descărca de pe site-ul producătorului. Este un fișier simplu, dublu click install și după aceea apare această interfață. Avem 3 profile pe care le putem edita, un editor pentru macrouri, unde putem înregistra diferite apăsări ale tastaturii, iar aici avem un buton cu o bifă pentru iluminarea tastaturii. În cazul în care debifez această opțiune, tastatura nu mai este iluminată. În cazul în care o bifez la loc, revine și aici am un slider pentru viteza cu care animațiile decurg. Avem un buton pentru restore, pentru a reveni la setările din fabrică, butonul de apply, cancel și OK. Foarte simplu, foarte intuitiv de folosit acest software și din punctul meu de vedere este, cred că, cel mai simplu soft pentru un periferic pe care eu l-am văzut. Să nu uit, aici avem mai multe efecte pe care le putem selecta și customiza în funcție de preferințele fiecăruia. Mergem mai departe către Red Dragon Devarajas. Aceasta este puțin diferită sau puțin mai mult diferită față de cealaltă. Înainte de a desface tastatura, vreau să menționez un singur lucru. Apreciez foarte mult o firmă chinezească, chiar dacă nu are un renume foarte mare sau nu oferă o calitate premium sau o calitate deosebită în ceea ce privește construcția produselor lor, apreciez suportul. Această tastatură are un sticker care îmi scrie așa: For product support service, please contact Red Dragon Official. Dar dacă intri pe site-ul Red Dragon, dar și pe site-ul Marvo, vezi acolo toată lista cu produsele lor și la suport ai drivere, ai manuale de utilizare și așa mai departe. Adică nu este pur și simplu o chinezărie fără site, fără suport, fără absolut niciun software și așa mai departe. Din nou avem două tool-uri, unul pentru scos tastele și unul pentru scos switch-urile. Acesta pare
ceva mai calitativ și mai solid decât cel de la Marvo, iar aici avem foarte frumos prezentate câteva switch-uri și de data aceasta sunt brown. Îmi cer scuze, însă eu știam sigur că trebuiau să îmi vină niște tastaturi cu switch-uri roșii, dar se pare că s-a infiltrat acest Red Dragon cu switch-uri brown. Dar nu cred că sunt doar acestea, cred că și cele de pe tastatură exact tot brown sunt. După cum puteți observa, modul de prindere este standard, în schimb senzația tactilă pe care o ai în momentul în care apeși acest switch este diferit față de roșu. Acesta în momentul în care îl apeși, undeva pe la jumătatea cursei, se simte așa un mic bump peste care trece acest switch, a făcut bump-ul și după aia poți să-l mai apeși încă 1,5 mm aproape până la finalul cursei. Acum, hai să vorbim despre Red Dragon de Varajas. Hai să începem cu cablul. După cum am menționat și mai devreme, avem mufă aurită pentru un contact mai bun. Cablul de data aceasta nu mai este cu material textil, este un cablu simplu, un cablu de cauciuc destul de lung, la fel este destul de calitativ în ceea ce privește această montură. Hai să vorbim despre tastatura în sine. De data aceasta avem nu doar deckul acesta, partea superioară a bazei, dar și spatele tastaturii făcute din aluminiu. Este o construcție foarte solidă. Sincer să fiu, singurul lucru care interferează cu acest design ar fi logo-ul de aici, pe care personal l-aș fi pus ori în partea din dreapta sus sau undeva pe partea aceasta a tastaturii sau pe ramă sau oriunde. De asemenea, țin să menționez că textura este puțin mai abrazivă față de cealaltă care era lucioasă și în cazul în care vrei să auzi cum sună această tastatură, e bine, cam așa. Este destul de gălăgioasă, puțin mai gălăgioasă decât acea tastatură cu switch-uri roșii, însă nu se mai aude acel sunet propagat prin deck de la arcuri atunci când revine tasta la loc sau atunci când apeși tasta mai agresiv. Ei bine, am conectat tastatura la acest laptop ultra puternic, super fioros, cu un Intel Celeron 3060. Am ridicat picioarele și altceva, este mult mai ridicată față de cealaltă tastatură, are un alt unghi. Momentan am un efect foarte interesant, în momentul în care apăs o tastă, aceasta se aprinde și are un fade către 0 al LED-ului. Hai să vedem și ce alte efecte avem. Avem aici butoane 1, 2, 3, 4, 5, 6 în combinație cu tasta Function. Și după cum puteți observa, se aprinde foarte interesant. Are un efect foarte subtil în momentul în care o vezi direct de deasupra. Ia, hai să caut culoarea aceea. În momentul acesta avem un curcubeu de tastatură. Și bineînțeles, toate acestea se pot personaliza cu softul despre care vom vorbi imediat. Bineînțeles, este un soft asemănător cu cel de la Marvo. Îmi place foarte mult efectul de iluminare. Am văzut foarte multe tastaturi chinezești sau, mai bine spus, tastaturi nu atât de populare, tot cu efecte de iluminare, însă tranziția de la un LED la altul era foarte sacadată, nu era atât de lină ca la această tastatură. Trag linie și tot ce am de spus despre această tastatură este faptul că îmi place, la fel de mult ca și cealaltă, îmi place iluminarea și mai ales acest aspect de tastă de mașină de scris, pentru că este rotundă, nu ai senzația ca la o mașină de scris clasică, însă tinde către, să-i spunem așa. Ei bine, softul de la Red Dragon arată izbitor de asemănător cu cel de la Marvo. Avem exact aceleași 3 profile în colțul din stânga sus, butonul pentru macro, bifa pentru light, iar aici un pop-up cu modurile de iluminare, slider pentru brightness, slider pentru speed și bineînțeles USB report rate de la 125 de Hz, 250 până la 1000 de Hz. Butonul pentru restore și bineînțeles de Varajas, Mechanical Gaming Keyboard. Și dacă mă chinui puțin să conectez tastatura Marvo, nu de alta, dar nu mă lasă să pornesc software-ul fără ca acesta să o găsească.
și tada! Cam așa arată softurile. Aici avem Restore to Default, avem Light, OK Cancel Apply. Windows lasă-mă. OK Cancel Apply, exact același lucru. Este schimbată doar interfața și aici avem un buton pentru import-export setări. Aici nu avem buton pentru import-export setări. Nu, device disconnected. Deci softul de la una nu merge la cealaltă, chiar dacă arată la fel. Probabil sunt niște linii de cod generice și o interfață generică și este schimbat doar device ID-ul sau chipsetul sau controllerul și este făcut să funcționeze pe fiecare independent. Mergem mai departe către ultima tastatură de la Asus, care se numește ROG Strix Scope și este o tastatură de gaming, este o tastatură premium. După ce dăm această cutie la o parte, surpriză, mai avem o cutie neagră foarte frumoasă cu logo-ul ROG roșu inscripționat și cam atât. Cutia se desface cam așa, trebuie să ai grijă când scoți tastatura. Hai să vedem ce găsim înăuntru. Stickere, de data aceasta sunt stickere pe bune, unul argintiu și unul negru. Mai departe avem manualul de utilizare, care este mai bine spus un pliant de utilizare. Și, surpriză, de data aceasta, aici în pachet avem taste diferite, sunt 4 taste WASD, care sunt argintii și tool-ul pentru scos tastele. De data aceasta nu mai avem posibilitatea de a schimba switch-urile, iar aceste taste de schimb sunt din nou făcute din plastic, vopsite în argintiu. Greutatea acesteia este undeva între prima tastatură și a doua tastatură. Aceasta are ceva mai mult metal decât prima, în schimb spatele este făcut din plastic din nou. Trebuie să menționez faptul că aici s-a acordat o mai mare atenție la detalii. Avem această textură aici mată cu dungi lucioase, în partea aceasta este din nou mată. Logo-ul ROG care este lucios și este mai adâncit în corpul spatelui. Avem două șanțuri pentru rutarea cablului. În cazul în care nu vrei să-ți iasă cablu direct prin spate, îl poți trage prin stânga sau prin dreapta. Hai să vorbim despre tastatură în sine. Avem taste din plastic, taste care au o consistență mai mare în senzația de apăsare. Adică, dacă la celelalte două tastaturi aveam o senzație diferită când apăsam W sau Enter, o tastă mai mare, sau scotea un sunet diferit, e bine, în cazul acesta sunetul este la fel și senzația pe care o ai când apeși o tastă este consistentă. Adică nu simți diferența la absolut nici o tastă. Din nou, acestea sunt switch-uri roșii, adică nu mai au acel bump la mijlocul cursei. Hai să vorbim despre acest deck, care are un finisaj aparte, este în două tonuri de culoare. Aici, în partea din dreapta, este o porțiune delimitată cu o linie oblică, care are finisaj de aluminiu periat, iar în partea astălaltă este aluminiu mat, cu un finisaj mat. Aici, în partea din stânga, avem logo-ul Republic of Gamers. Ce-mi place foarte mult la această tastatură este că nu țipă neapărat a gaming, adică dacă ascunzi Republic of Gamers și acest logo ROG, arată pur și simplu ca o tastatură normală. Hai să conectăm tastatura, să ne uităm la cablu. Din nou avem un cablu ce este acoperit cu material textil, iar mufa este aurită pentru un contact mai bun. Din punctul meu de vedere, este cel mai frumos iluminată dintre toate cele trei tastaturi. Avem din nou o consistență între LED-uri, nu au leak de lumină aceste taste decât dacă te uiți așa de desubt, dar din nou este consistent din aproape orice unghi și în momentul în care lumina tinde să iasă afară printre colțurile tastelor, e bine, în continuare arată destul de drăguț, aș putea spune. Am tasta Function, stânga-dreapta scrollăm printre moduri și în cazul în care vreau doar o singură culoare, trebuie să ajung la modul, așa, ăsta este modul cu o singură culoare. În momentul în care țin Function apăsat, mi se aprind
cele 3 butoane Del, End și Page Down și dacă le apăs de 9 ori pe fiecare, pot să merg de la roșu nivelul 0 până la roșu nivelul 9. Asta înseamnă că pot combina aceste 3 culori după bunul meu plac. Ia, unde este? Nu, nici aici. Aici. Așa, hai să le oprim pe toate. Așa, în momentul acesta le-am oprit. Dacă aș vrea doar roșu, apăs pe Delete și în funcție de intensitatea culorii pot să le combin ca să scot mov sau verde, albastru și așa mai departe. Dar Function, săgeată sus, săgeată jos, modifică intensitatea luminii. Dacă apăs de 9 ori pe Delete, am acest roșu care este fade-uit către un roșu intens la ultimul nivel. Vreau mov. Pun puțin albastru până când dau de mov. Dacă pun puțin albastru, un fel de fucsia după ochii mei, dar nu garantez acest lucru. Pun și puțin verde și dacă le duc pe toate la același nivel, dau alb. Ce nu-mi place în schimb este că nu am acest efect de rainbow circular. Este doar liniar. Mi-ar fi plăcut să văd și modul acela circular, să văd așa cum se duce curcubeul de jur împrejur, însă este doar o preferință și un moft. Acum avem încă ceva interesant, se numesc aceste profile, pe care le pot schimba în funcție de cum doresc eu. Mergem mai departe către celelalte două periferice de la Asus și o să încep cu un mousepad. Inculpatul despre care vorbim este acesta. Este un mousepad destul de mic, aș putea spune, pentru cei care sunt gamer profesioniști, însă destul de mare pentru amatori și pentru cei care folosesc mouse-ul ca să dea scroll pe Facebook. Acesta este telefonul meu care nu tace, o să-l dau acum pe silențios pentru că am nevoie de el lângă mine, pentru că acest mousepad are o surpriză. Este făcut din plastic, iar suprafața pe care mouse-ul rulează este făcut dintr-o suprafață destul de abrazivă, nu este moale și nu este textilă. Aici, în partea de sus, se întâmplă magia. Avem un cablu textil cu două mufe. Toată bucata aceasta de aici reprezintă switch-ul pentru iluminare RGB, un port USB și un port micro USB. Partea din spate vine cu un cauciuc destul de moale, ca acesta să nu alunece de pe orice suprafață, însă dezavantajul este că se umple de praf instant și se curăță destul de greu. Tadam! Vedem iluminarea aceasta de pe margine, se iluminează și logo-ul ROG de aici și în momentul în care apăs pe acest buton pot să controlez iluminarea. Dar pentru alte controle va trebui să folosim softul acestuia. Pentru ce ai nevoie de acest cablu? E bine, surpriza este aceasta. Am un telefon cu wireless charging, îl pun aici și se încarcă. Mousepad plus wireless charging plus iluminare RGB plus suprafață mare pe care poți să prind mouse-ul, bine, relativ mare. Ei bine, să spunem că ți-ai conectat și ți-ai folosit toate porturile pentru iluminarea RGB și, bineînțeles, pentru folosirea încărcătorului wireless și nu mai ai unde să montezi mouse-ul. Din fericire, eu mai am un port aici, dar în cazul în care nu ai un port sau nu ai un hub USB, poți conecta aici, liniștit, cablul de la mouse sau acest mouse de gaming wireless de la Asus, care se numește Asus Gladius 2. Este un mouse wireless, funcționează atât pe Bluetooth cât și pe wireless clasic. Avem aici acest adaptor pe care îl pot conecta liniștit în partea din spate a mousepad-ului. Și în momentul acesta am conectat wireless mouse-ul la acest laptop. Acum, hai să vorbim puțin despre acest mouse în particular. Îl voi opri pentru că nu vreau să dau clicuri aiurea. Hai să-l dăm mai aproape. Este un mouse destul de ergonomic din punctul meu de vedere, însă nu este un mouse ambidextru. Așadar, cei care sunt stângaci vor avea ceva dificultăți în folosirea acestui mouse. Dar este un mouse de gaming, așadar avem 16.000 de DPI cu un polling rate de 1000 de Hz. Pe partea din spate avem 4 piciorușe de teflon
În mijloc este senzorul, iar aici sunt 4 căpăcele de cauciuc pe care le poți da la o parte și poți desface mouse-ul. Și vom vedea imediat de ce ai avea nevoie de așa ceva. În final avem aici gaura în care intră cablul USB. De ce? Pentru că acest mouse merge cu cablu, Bluetooth sau wireless, după cum am putut observa mai devreme. Asus au pus în pachet două switch-uri pe care le poți schimba foarte ușor pentru că sunt un fel de hot swap sau plug and play. Pur și simplu îl iei de acolo, îl pui la loc și ai un switch. În final, hai să vorbim și de softul acestor periferice pe nume ROG Armoury. Aici în partea de sus îmi arată componentele care sunt conectate și sunt compatibile cu acest software. Avem mouse-ul, tastatura și bineînțeles mousepad-ul. Momentan îmi arată statusul că încarcă telefonul. Dacă iau telefonul de pe pad, aici o să se schimbe și o să-mi indice faptul că nu mai încarcă. Avem profile pentru iluminare, iar aici sunt setările pentru iluminare cu procente și efecte. De asemenea, dacă dăm click pe oricare dintre aceste componente, cum ar fi tastatura, avem mai multe profile pe care le putem customiza cu diferite culori, viteze, intensități și direcții în care să se miște efectul de iluminare. Iar aici sunt mai multe efecte cu diferite setări, iar același lucru este valabil și pentru mouse. În final avem și modul Sync și dacă dau de exemplu Color Cycle, toate componentele sunt sincronizate cu aceeași culoare. O altă opțiune a acestui software este posibilitatea de a înregistra și a repeta anumite apăsări de butoane și a crea macrouri. Este valabil și pentru mouse cât și pentru tastatură. Avem aici butonul macro, dăm record și putem face diferite scurtături ca să nu trebuiască să apăsăm aceleași butoane de mai multe ori pentru a face exact același task. Softul este foarte ușor de folosit, foarte intuitiv, nu trebuie să stai pe internet să cauți, iar perifericele sunt recunoscute de către Windows fără niciun driver adițional. Așadar, din punctul meu de vedere, este cât se poate de simplu de folosit și chiar merg pe principiul plug and play. Ei bine, ne apropiem și de sfârșitul acestui videoclip și în cazul în care ați rămas cu mine până aici sau ați dat skip către partea aceasta, sper că v-am lămurit într-o mică parte în ceea ce înseamnă o tastatură mecanică și diferențele între switch-uri. Din păcate nu am avut la îndemână toate modelele de switch-uri ca să putem să facem diferența între ele, însă sper că v-ați lămurit cu diferențele între tastaturile mecanice de buget, să le spunem așa, sau cele mai ieftine, dar și cele premium, precum ar fi cele de la Asus. Sunt niște periferice foarte bune, foarte performante și, bineînțeles, care au un aspect plăcut, au acel element eye candy, mai ales când vine vorba de iluminare RGB. Personal îmi place tastatura aceasta de la Marvo pentru că este foarte cursivă iluminarea. Nu pot să spun că este extraordinar de bună în ceea ce privește senzația tactilă pe care o ai, însă ai switch-uri mecanice, ceea ce înseamnă că ai o satisfacție atunci când apeși și auzi acel clickiness pe care îl auzi la o mașină de scris clasică. Chiar dacă nu se compară cele două, tastaturile mecanice pentru calculatoare și sisteme tind către acea experiență de tastat. În final, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri și informații utile, vei găsi linkuri către aceste produse și, bineînțeles, nu uita să-ți dai cu părerea în secțiunea de comentarii de mai jos. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, știi ce ai de făcut și în cazul în care vrei să mai vezi astfel de conținut, din nou, știi ce ai de făcut.